Bună ziua! Dacă vrei să cumperi o plasă de umbrire, oprește-te puțin. Cea mai mare greșeală este să crezi că o culoare mai închisă înseamnă protecție mai bună. În realitate, mulți aleg greșit gradul de umbrire. Primul lucru pe care trebuie să îl verifici este procentul de umbrire. Acesta îți spune exact câtă lumină solară este blocată. O plasă de 35% lasă lumina să treacă și este perfectă pentru plantele care au nevoie de soare. Cea de 80% oferă deja un confort ridicat pentru terase, curți sau locuri unde petreci timp în aer liber. Iar plasa de 95% este destinată situațiilor în care vrei protecție maximă și intimitate totală pe garduri. Nu alege varianta maximă peste tot. Dacă pui o plasă prea densă unde ai nevoie de aer, vei crea un spațiu mult prea întunecos. Pentru terasa unde bei cafeaua, 80% e ideal. Pentru gardul vecinului, alege direct 95%. Sunt Tucu Dima, iar la Glas Pandor vă oferim informațiile corecte pentru a alege inteligent. Totul pentru casa ta.